Vreau să stau la sfatul meu. Cu cei care cunosc glasul meu, zice Doamne. Pentru că s-a ajuns la țărușul schimbării și se face alegerea în popor. A început deja și alegerea continuă și separarea continuă. Și pentru ai mei, zice Doamne, pentru cei cu inima sinceră care caută fața mea nodăiță, am pregătit coifuri de ocrotire și vor fi așezate, coborite peste creștetele voastre. Cel ce are coiful va primi puterea să rămână în lumină, că pentru ai mei am coborât nori de lumină. O lumină care lucrează ocrotire și pace. Pentru că se amplifică trâmbițările ce se fac. Și mulți au ales să iasă din norul de lumină. Unii vor să-și scape viața, neștiind că o vor pierde, și-au ieșit din norul de lumină. Trâmbițările se vor accentua, unele vor avea sunet dulce și vor face făgăduințe omenești. Și va mai ieși un val de oameni din norul de lumină, încântați de aceste trâmbițări dulci. Alții vor fi îngroziți de presiunile exercitate și de trâmbițările aducătoare de spaimă și vor ieși din norul de lumină căutându-și locuri de scut și soluții de rezolvare. Alții vor considera că sunt eroi și își scapă casele, își scapă odraslele, așezându-și sentința lepădării și iscălind-o cu mare grăbire, fără să știe că în felul acesta aduce întunericul și bezna peste toată casa. Și tot mai mulți vor ieși, tot mai mulți. Și bezna va fi atât de puternică că vor ajunge să bâșbâie și nu vor mai găsi calea vieții. Unii zic că ies pentru o vreme și se întorc din nou în lumină, dar cei ieșiți, ieșiți rămân pentru totdeauna. Cine are urechi de auzit să audă, asta e vremea alegerii, vremea la care cei mai mulți cedează la trâmbițările ce se fac. De aceea pentru voi am pregătit coifuri de ocrotire, coifuri de protecție, ca să rămână urechile voastre astupate sub ascultarea păcii, să nu reverbereze în auzul vostru niciuna din trâmbițările care scot afară valuri, valuri de oameni care altădată erau numărătoarea celor ce poartă numele meu. Fiți oameni înțelepți, cereți coifi de ocrotire și rămâneți în norul de lumină, că viu sunt, zice Domnul, pentru cel ce rămâne în ascultare, am să-i port de grijă ca preminute. Am să fiu Dumnezeul ocrotirii și Dumnezeul izbăvirii pentru el și casa lui. Am să-i dau pâinea ca prin minune. Am să-l protejez pe dinapoi și pe dinainte. Am să-l ascund de ochii urmăritorului. Am să-l păzesc de săgeata vânătorului și se va cunoaște izbăvirea mea. E vremea alegerii. Duceți această veste mai departe, ca cel ce vrea să rămână în adevăr să ceară coif de ocrotire și să ceară puterea ascultării, zice Domnul. Amin.